Salutare, dragilor! De ce râd? De ce zâmbesc? Pentru că ieri Donald Krasnov Trump spunea una și astăzi spune alta. Și mă refer aici la impunerea, mărirea, dublarea tarifelor pentru oțel și aluminiu pentru Canada. Să ajungă de la 25% la 50%, vroia el. Ar fi vrut, dar nu se poate. Astăzi a revenit asupra acestei decizii și eu cred că niște lucruri destul de interesante se vor întâmpla în Statele Unite ale Americii în perioada care va veni, pentru că foarte mulți miliardari americani și-au cam pierdut din averi, inclusiv frățiorul lui, Elon Musk, pe care cu toții îl deplângem că și-a pierdut 60 sau 80 de miliarde de dolari din avere. Păcat. Bă, când ești prost, stai acasă, nu te duci la Casa Albă să conduci cea mai mare putere economică și militară a lumii. Stai acasă. Hai să vedem despre ce este vorba. Pentru că mi se pare foarte, foarte haios ceea ce a făcut Trump în ultimul timp și mai ales vorbeam cu cineva ieri care îmi spunea, care stă în Statele Unite ale Americii, că nu știe ce e cu omul ăsta, dar bine nu o să sfârșească, pentru că, spune el, în Statele Unite ale Americii cam toți veteranii au câte 3-4 arme și cam de veterani nebunul ăsta de masă s-a cam luat de banii veteranilor și mulți dintre ei care sunt cu probleme, cu dizabilități, multora li s-au redus banii, iar America, Statele Unite ale Americii, stă pe un butoi de pulbere. Nu doar că au 30.000 de miliarde de dolari datorie, 30 de trilioane de dolari, cea mai mare datorie din lume, ci aceștia se și joacă, cei de la Casa Albă se și joacă cu focul. Să vedem ce se va întâmpla. Va intra oare America în recesiune sau nu? Trump nu va impune un tarif de 50% pe oțel și aluminiu din Canada, spun cei din mass media. Drăguț, nu? Ieri spunea că va impune. Iată pe panorama. Asta e cea mai mare panoramă și rușinea lumii libere și a Statelor Unite ale Americii. Un asemenea președinte care ne promitea Golden Age, epoca de aur. Iată ce epocă de aur face. Distruge efectiv Statele Unite ale Americii. Nici n-ar fi un mare dubiu, nici n-ar fi o mare mirare că ăsta ar fi agent KGB, Krasnov. Pentru că tot ceea ce face împotriva Statelor Unite ale Americii și împotriva lumii libere în momentul de față. Parcă vrea să le prăbușească. Donald Trump nu intenționează să majoreze miercuri taxele vamale la importurile din oțel și aluminiu din Canada la 50%. Spune asta consilierul comercial de top de la Casa Albă, Robert Navarro, într-un interviu pentru CNBC. Decizia a venit la 6 ore după ce Trump și-a anunțat planul de a dubla taxele de import pentru metalele canadiene ca răzbunare pentru decizia Ontario de a impune o taxă de 25% pe exporturile de energie electrică către Statele Unite. Premierul Ontario, Doug Ford, a declarat marți mai devreme că suspendă majorarea tarifului după discuțiile cu secretarul american pentru comerț Howard Lutnick. Navarro a fost întrebat dacă această evoluție înseamnă că nu vom vedea mâine tarife de 50%, adică astăzi, miercuri, 12 martie. Navarro a răspuns corect. El a spus că Lutnick a făcut o treabă grozavă negociind acest lucru în ceea ce privește neimpunerea unui tarif de energie electrică de 25% cu Ontario. Bun. Oameni buni, nenicul ăsta, Donald Trump, este un senil. Este un senil sau un trădător.
al Americii. Rusia trebuie să-și demonstreze acum disponibilitatea de a realiza pacea, spun cei din Uniunea Europeană, oficialii Uniunii Europene. UE a salutat declarația comună a Ucrainei și a Statelor Unite în urma discuțiilor din Arabia Saudită și a remarcat că Rusia trebuie să-și demonstreze acum disponibilitatea de a realiza pacea. Spune acest lucru înaltul reprezentant al UE, Kaja Kallas. Uniunea Europeană este pregătită să joace pe deplin rolul în sprijinirea pașilor viitori împreună cu Ucraina, Statele Unite și alți parteneri. Se spune în mesaj, declarația notează că scopul Uniunii Europene este de a sprijini Ucraina în realizarea unei păci cuprinzătoare, juste și de durată, bazată pe principiile Cartei ONU și ale dreptului internațional. Propunerea de încetare a focului, dacă va fi acceptată de către Rusia, ar putea fi un pas important în această direcție. Acum Rusia trebuie să-și demonstreze disponibilitatea de a obține pacea. Se mai spune în mesaj. Eu cred că Rusia nu o să-și arate nicio disponibilitate de a obține pacea. Veți vedea. Pentru că să nu anticipăm totuși, poate că o să fie pace, dar eu spun că nu o să fie pace. Din păcate. Biroul lui Zelensky a anunțat când vor începe să discute detaliile despre încetarea focului. Și vedem aici pe Andriy Yermak, care este șeful acestui birou de presă al președintelui Ucrainei, care a declarat că discuțiile privind detaliile încetării focului vor începe săptămâna viitoare. Acesta spune, săptămâna viitoare am convenit deja că la nivel de expert tehnic, echipele vor începe să vorbească despre toate detaliile. Potrivit acestuia, în cadrul întâlnirii delegației ucrainene și americane la Jeddah, s-au discutat diferite opțiuni de garanții de securitate. Am luat în considerare diverse opțiuni astăzi și diverse opțiuni sunt astăzi pe masă, deoarece aceste consultări, aceste negocieri sunt încă în desfășurare. Nu aș vrea să vorbesc despre unele anume astăzi, dar acestea sunt cu siguranță acele garanții care vor preveni 100% orice agresiune în viitor. Potrivit lui Yermak, ar trebui să discute apoi cu partea rusă propunerile dezvoltate în timpul întâlnirii cu delegația ucraineană. Și ce fac rușii în acest timp? Rușii au lovit portul Odessa cu rachete balistice și au ucis 4 străini, avariind o navă civilă. 4 cetățeni sirieni au fost uciși și alți 2 au fost răniți într-o lovitură cu rachete rusești asupra unui port din Odessa în seara zilei de 11 martie, adică ieri seara. Rusia a lovit portul Odessa, o rachetă balistică a avariat nava MG Pina, aflată sub pavilionul Barbadosului. Din păcate au murit 4 persoane cetățeni ai Siriei. Cel mai tânăr decedat avea doar 18 ani, cel mai în vârstă tot 18 ani. Adică toți tinerii erau de 18 ani? Mă îndoiesc. Cred că e ceva greșit în această informație. Încă 2 persoane, un ucrainean și un sirian, au fost răniți. La momentul loviturii, nava încărca grâu pentru export în Algeria, o navă complet civilă. Bun, vedem despre ce este vorba în ziua 1113 a războiului din Ucraina, despre pierderile rusești, care nu sunt puține, așa cum vom vedea. 1430 de militari, ne apropiem de cifra de 900.000, de 890 imediat, mâine, poimâine. 3 tancuri, 7 vehicule blindate de luptă, 44 de piese de artilerie și un sistem de rachete. Bun. Mai jos vedem toate pierderile de la începutul invaziei, iar în paranteză cele din ultimele 24 de ore. Și avem noi aici o informație foarte interesantă. Ucraina este de acord cu încetarea focului pe o perioadă de 30 de zile, dacă Rusia o va respecta, spune Kievul.
Kievul este gata să accepte propunerea Washingtonului de a implementa imediat o încetare a focului temporară de 30 de zile, care poate fi prelungită de comun acord, a anunțat biroul prezidențial ieri 11 martie, după discuțiile cu SUA din Arabia Saudită. Și anunțul vine ca una dintre principalele concluzii ale discuțiilor dintre SUA și Ucraina de la Jeddah, în care cele două părți au căutat o cale comună către un acord de pace după săptămâni de relații tensionate. Statele Unite ale Americii pentru a restabili securitatea, asistența de informații pentru Ucraina. Ia să vedem ce spune acest articol. Ucraina este de acord cu încetarea focului, așa cum vă spuneam, pe 30 de zile. SUA vor relua imediat asistența de securitate, partajarea informațiilor către Ucraina. Sunt curios cât de imediat vor relua. Statele Unite vor relua această asistență de securitate și partajarea a informațiilor esențială pentru Ucraina, pentru supraviețuirea Ucrainei. Și o să intrăm pe ce spune Rubio, mi se pare foarte interesant. Mingea este în curtea rușilor, spune Rubio. Mingea este în terenul lor. Rubio despre mișcarea Rusiei către încetarea focului cu Ucraina. Secretarul de stat american Rubio, Marco Rubio, spune și a exprimat speranța pe 11 martie că Rusia va accepta propunerea de încetare temporară a focului cu Ucraina. Mingea este în terenul lor, a rușilor adică, a spus Rubio în timpul unei conferințe de presă după discuțiile cu Ucraina de la Jeddah, Arabia Saudită. După negocierile cu Washingtonul, biroul prezidențial al Ucrainei a anunțat și el, așa cum vă spuneam, că este gata să accepte propunerea SUA de încetare temporară a focului de 30 de zile, dacă și Rusia respectă acordul. Rubio a menționat că dacă Kremlinul respinge propunerea de încetare a focului, atunci vom ști, din păcate, care este impedimentul pentru pace aici. Ucraina este gata să nu mai tragă și să înceapă să vorbească, adică să negocieze, a spus Rubio, adăugând că președintele american Donald Trump a fost clar că vrea să oprească războiul rapid. Întrebat despre termenul limită pentru încheierea unui acord de armistițiu, Rubio a răspuns că Washingtonul speră să o facă cât mai curând posibil. L-am văzut ieri în declarație la CNN. Și acum mergem mai departe cu fronturile, pentru că, așa cum știți, vă prezint în fiecare zi fronturile din Ucraina. Aici este hărțile celor de la Deep State, analiștilor de la think tank-ul ucrainean Deep State. Vedem că în partea de sud au fost doar niște mișcări de trupe. În zona Velica, Novosilka, în această zonă, să vedem despre ce este vorba în propoziție, în 1 și în 11, în 1 și în 11. Da, în această zonă, în Burlatske, vedem că ucrainenii au reușit să recupereze această bucată de teritoriu, nu foarte mare, dar asta înseamnă că frontul aici este unul stabil. Ba chiar mai mult, ucrainenii au reușit să obțină niște victorii. Să vedem ce s-a întâmplat în zona Andriivka, în această zonă, în 1 martie, 11 martie. Da? Rușii au reușit să avanseze puțin către Constantinopol, deci un avans foarte mic, la fel ca și avansul din Novosilka. O confruntare foarte importantă se desfășoară în această zonă, în zona Pokrovskului, la sud de Pokrovsk, și aici suntem foarte interesați să vedem, asta este în 1, harta din 1 și harta din 11, în care vedem că ucrainenii au reușit să captureze niște teritorii. Deci, din câte văd eu, rușii sunt un pic cam înghesuiți în momentul de față, cu pierderi destul de mari.
vom vedea și ce se întâmplă pe frontul din Kursk. Sunt foarte curios, nu m-am uitat până acum, de pe zi pe alta să vedem dacă există anumite evoluții. Și aici vedem zona de la est de Pokrovsk, în care, nord-est de Pokrovsk, în care mare lucru nu s-a întâmplat, așa cum se poate observa. Toretskul rămâne în linii mari același, chiar nu doar în linii mari, ci văd că aici parcă de ceva vreme bună nu s-a întâmplat absolut nimic. Parcă au pactizat, au intrat, știu ei ceva, că o să fie un armistițiu de 30 de zile. Foarte bine, să se oprească războiul, dacă se poate. Zona Ceasov, iar vedem doar un mic avans al rușilor în partea de nord, dar încă nu au reușit să se stabilească în această zonă, să se înrădăcineze. Și acum mergem pe zona care ne interesează, dar întâi o să aruncăm totuși un ochi și către nord, să vedem dacă nu s-au întâmplat lucruri esențiale. În zona Kupianskului, aici, stați așa, bun, asta era harta la întâi, încercau rușii să pătrundă prin toate direcțiile și iată harta acum. Le-au cam tăiat aripioarele și la sud, și la vest, și la nord, da? Ucrainenii au recâștigat aceste zone, ceea ce este foarte bine. Și în această zonă a frontului mai avem, da, această bucată în care rușii au reușit să pătrundă în zona de sud. Bun, mergem mai departe, pentru că sunt foarte curios, cred că și voi sunteți, cum a evoluat în ultimele zile Suja. Dacă în continuare Suja vedem că apare în posesie ucraineană, o să împart harta în două. Asta e harta, așa arăta la întâi, deci tot ținut, ucrainenii reușeau să țină în mână toată această zonă și așa arată acum. Deci ucrainenii s-au tot retras. Au pierdut jumătate din suprafața pe care o dețineau. Încă Suja nu este în mâna rușilor, dar dacă ne uităm în ultimele câteva zile, da, ăsta e în 9, ăsta e în 10 și ăsta e în 11. Se pare că ucrainenii se retrag încet din această zonă, așa cum vă spuneam și zilele trecute. Este foarte bine dacă nu o să se ajungă să se ia prizonieri, pentru că erau vulnerabili 10.000 de soldați, 10.000 de soldați ucraineni în această zonă. Sper să nu auzim vești proaste nici în continuare. Decât o retragere, mai bine o retragere decât o luare a unei armate întregi, aproape un sfert de armată, 10.000 de ostași să fie luați prizonieri la ruși, care știm foarte bine ce se întâmplă, ce fac cu prizonierii. Bun, mergem mai departe și spunem o să relatăm niște informații de pe pagina Institutului pentru Studiul Războiului. Statele Unite ale Americii și Ucraina au convenit ieri, nu o să mai reiau ce v-am spus, încetarea focului de 30 de zile cu Ucraina. Aliații și partenerii Ucrainei din Europa, Asia și Oceania continuă eforturile de a întări armata ucraineană și de a sprijini Ucraina cu garanții de securitate, cel mai eficient mijloc de descurajare împotriva viitoarei agresiuni ruse împotriva Ucrainei în urma unui potențial viitor acord de pace. Și aici vedem ce spune ministrul francez al apărării Sébastien Lecornu, care a declarat ieri că Franța va refuza orice formă de demilitarizare a Ucrainei și că prima garanție a securității rămâne armata ucraineană. Reuters a raportat de asemenea că 34 de oficiali militari din statele europene NATO, statele UE, Asia și Oceania s-au întâlnit pe 11 martie ieri la Paris pentru a evalua capacitățile militare de a-și menține
pe termen lung forța militară a Ucrainei. Securitatea ucraineană, în cazul unei încetări permanente a focului în război, în care președintele Macron a declarat după întâlnirea că partenerii Ucrainei trebuie să fie definiți, să definească partenerii Ucrainei, să dea definiții ale garanțiilor de securitate care să fie credibile. Credibile nu doar pentru Statele Unite ale Americii, pentru Donald Trump, ci și pentru Ucraina. Un oficial militar francez a declarat pentru Associated Press pe 10 martie că întâlnirea va discuta un plan francez și britanic pentru crearea unei forțe multinaționale care ar avea ca scop să liniștească Ucraina și să descurajeze o altă ofensivă rusă la scară largă. Și mai multe informații găsiți aici, Bloomberg. Forțele ruse continuă să facă progrese confirmate în regiunea Kursk și probabil că au început să atace Suja. Și așa cum v-am arătat și hărțile de pe Deep State, vom ajunge și la hărțile celor de la Institutul pentru Studiul Războiului, care vedem aici foarte bine că ne prezintă actualizat în fiecare zi ultimele evoluții ale fronturilor. Bun, forțele ucrainene au efectuat o serie mare de lovituri la scară largă de drone împotriva Rusiei în noaptea de 10 spre 11 martie, vizând în mare parte regiunea Moscova și între care niște rafinării de petrol din Moscova, care procesează 11 milioane de tone de petrol pe an și furnizează 40 până la 50% din motorina și din benzina orașului Moscova. Statul major ucrainean a raportat explozii în apropierea instalației energetice din Stalnoy-Kon, regiunea Oriol, care controlează procesele din cadrul conductei petroliere Drujba și furnizează petrol portului maritim Ust-Luga din regiunea Leningrad. Și aici, mai departe, vă prezint hărțile. Harta Harkivului, stabilă, harta Luganskului, cu confruntări mari în zona Pokrovsk și în Kupiansk, harta Svatove-Kremina, harta Donetskului, a regiunii Donetsk. Aici avem Toretskul, Pokrovskul, Zaporojie, care sunt stabile, și Herson, care sunt niște zone stabile. Cu aceasta vreau să închei acest material, iar dacă considerați că ați avut parte de informații utile, nu ezitați să dați like, să dați share și să distribuiți acest material, astfel încât cât mai multă lume să ajungă la el. Mulțumesc mult!